trăi la sat, a trăi în conștiința unei eternități, afirma Lucian Blaga. Din zbuciumul unui prezent dominat de căutări și inteligență artificială, având nostalgia originilor, pătrundem într-o lume rustică, unde totul este neschimbat, încât vrei să exclami: oprește, Doamne, ceasornicul cu care ne măsori destrămarea. Muzeul satului bucovinean. Trăiesc revelația că am găsit taine uitate, pierdute în timp, de parcă particip la refacerea unei legături pierdute cu natura umană, cu timpul, cu istoria. Uite, e seară. Sufletul satului fâlfâie pe lângă noi cu un miros fios de iarbă tăiată, ca o cădere de fum din streșina de paie, ca un joc de iezi pe morminte înalte. Pășesc pragul casei și parcă aș trece într-un spațiu sacru. E o transcendență din timpul profan în cel ideal, în care te vindeci de setea de mântuire, de oboseala acestui secol. Mă aflu într-un univers complex, într-un centru al liniștei unde dispar frământările, unde îți regăsești echilibrul interior, unde devii tu însuți. E o geografie mitică, e un teritoriu al spiritului Bucovinei, e o întoarcere spre origini. Aici, veșnicia e atât de aproape că o poți atinge cu mâna.